În sfârșit, unul dintre youtuberii noștri favoriți, italianul Metatron, a produs un video despre voievodul nostru favorit. Să vedem cât de aproape este Metatron de ceea ce știința de azi a stabilit ca fapte obiective. Îl vom prăji sau va scăpa doar cu arsuri ușoare? Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt doctor în istorie și alături de Albert Weber, autorul acestui episod, membru al proiectului internațional de cercetare Corpus Dracolianum, premiat de Academia Română, că de mult nu ne-am mai lăudat cu asta. Echipa noastră româno-germană se ocupă cu editarea și traducerea absolut tuturor documentelor de orice gen și proveniență de la și despre cel mai cunoscut român, voievodul Vlad Țepeș Drăculea. Deși evităm pe cât se poate evaluarea altor youtuberi, facem acest episod la rugămintea unuia dintre principalii susținători ai acestui canal, care tocmai urcă la rangul de boier. Felicitări, boieri, dumneavoastră! Urmați exemplu dacă mai doriți producții asemănătoare și ajutați canalul să atingă 30.000 de abonați până la sfârșitul anului. Apropo, m-ați întrebat cu ce vin mă hidratez prin diferitele podcasturi. Astăzi vă pot răda secretul. Vinuri de înaltă ținută din Basarabia, că toate acolo beau vin. În capul listei mele de preferințe, Dominile Davidescu. Ca o coincidență frumoasă, se întâmplă ca domnul Davidescu să ne fie și unul dintre cei mai vechi și mai fideli fani. Aruncați deci un ochi pe site-ul domniei sale și dacă doriți ca episoadele noastre să alunece mai ușor la inima dumneavoastră, încercați să vă ungeți cu același vin. Nu uitați că, înainte de toate, să închinați Măriei sale Vlad și apoi și logofeților săi. Hai noroc și sănătate! Dincolo de ceea ce spunem în această reacție, susținem fără echivoc lupta lui Metatron împotriva ideologizării istoriei, așa cum o vedem, spre exemplu, în așa zisele docudrame produse de Netflix. La una dintre acestea am reacționat aici. Episodul de astăzi reprezintă un fact-check al episodului său publicat pe 20 august și dedicat demistificării lui Dracula. Vom contabiliza cu atenție ce este adevărat, ce este fals, ce este inexact ori parțial adevărat. O 138 de episoade în cronici și opere literare medievale relatează diferite aspecte istorice ori fictive din biografia lui Vlad Țepeș, a.k.a. Dracula. Ce nu scrie acolo în scrisori ori hristoave contemporane sau ce nu poate fi obiectiv interpretat pe baza lor și pe baza cunoștințelor noastre despre eviul mediu românesc, nu poate fi susținut științific. Păstrând toate acestea în cap, să înceapă prăjeala. Însă vă previn să mențineți în comentarii un ton civilizat și respectuos la adresa lui Metatron și în niciun caz să-l inundați cu reacții nedemne de ceata Măriei sale. A apăra imaginea Măriei sale nu înseamnă deloc să-i atacăm la persoană pe cei care o denaturează. Hai să-i dăm bice! Born in 1428. Nimeni nu știe când s-a născut Vlad Țepeș. Nu există niciun izvor care să ne indice o dată sau un loc de naștere cât de cât precise. Cel mai vehiculat este însă anul 1431. Fiindcă a domnit prima dată în 1448, putem presupune că atunci avea cel puțin 16 ani, deci a fost născut în jurul anului 1430. And in orthographed documents written in Latin, Vlad would refer to himself as Ladislaus. Nu există documente autografe de la Vlad și nici de la vreun alt voievod român din secolele 14-15. Există un articol publicat în Italia la care Metatron probabil se referă, dar acela nu este scris de medieviști, ci de chimiști, care confundă monograma domnească cu o semnătură a domnului.
mai multe aici. Iar Ladislaus a fost pur și simplu numele catolic al lui Țepeș pe care l-a folosit după convertire. Acesta apare doar pe documentele din ultimul său an de viață. The word Dracula, Draculea, Draculia, Draculia are all different forms of what is a patronymic. Corect. Draculea este genitivul slav, declinarea a treia și înseamnă fiul lui Dracul. Even Vlad II sometimes is indicated in some documents simply as Draculea or Dracula. But in that case, it's not a matter of a patronym, it wasn't like the granddad's name, but it should be indicated or translated as a reference to his membership to the Order of the Dragon. Corect. Faptul că Vlad Dracula a fost numit în unele izvoare Dracula ne duce câteodată în eroare și nu este ușor de înțeles dacă este vorba de el sau de Vlad Țepeș, fiul său. Dan III, who on at least 2 occasions accused Vlad III of being guided by the devil or directly accusing him of being a demon. Parțial adevărat. Dan, pretendentul, l-a acuzat într-adevăr pe Vlad Țepeș într-o scrisoare din 5 aprilie 1459, cum că ar fi fost ghidat de diavol. De fapt, autorul scrisorii face un joc de cuvinte cu trimitere la porecla tatălui său și a sa, adversarii lui, sașii transilvaneni, știind foarte bine semnificația cuvântului slavonesc drac în limba română. În niciun caz, însă, Vlad nu este acuzat că ar fi fost vreun demon, ci doar că faptele sale se aseamănă numelui pe care îl poartă. Dan folosește alte jigniri ca infidel, suflet răuvoitor, crud, etc. Wallachia became independent in the late Middle Ages under the leadership of a voivod, so a war leader with a Cuman name, Basarab, and progressively gained importance, becoming a frontier land with respect to the growing expansion of the Ottoman Empire. Metatron descrie impecabil situația politică a Valahiei între cele două mari puteri, anume Ungaria și Imperiul Otoman. Hunyadi, in 1447, organizes an offensive against Vlad II, manages to defeat him and kill him. And he did that because he had the support of Wallachian nobles. Both Dracula's father and Mircea were killed. Now, in all of this, the Ottoman Sultan Murad II is really irritated, and therefore he decides to declare war on Hunyadi, and at the same time announces Vladimir III, so Dracula, as the legitimate ruler of Wallachia. Aproape totul corect. Cu o excepție. În 1447, Vlad Țepeș nu se afla ostatec la otomani. Era deja adult și fusese eliberat anul precedent. El fugise la otomani peste Dunăre pentru a nu fi ucis de Iancu, odată cu tatăl său și fratele său Mircea. Încă o mică corectură. Vlad nu a fost numit niciodată Vladimir. În spațiul românesc, numele Vlad este un nume de sine stătător, la origine fiind o contracție a formelor Vladislav sau Vladimir. As in the same year, Hunyadi manages to drive him out once again. Incorect, Țepeș nu a fost gonit de Hunyadi, a.k.a. Iancu de Hunedoara, în 1448, ci de Vladislav al II-lea, întors de la Kosovo după ce și-a răscumpărat viața și domnia de la sultanul otoman Murad al II-lea. Iancu era prea slăbit pentru a juca vreun rol în lupta pentru tron în Valahia, din cauza catastrofarelor pierderi în bătălia menționată. Otomanii l-au acceptat pe Vladislav, fiindcă îl gonise pe tânărul Țepeș, arătând astfel că era mai puternic, beneficiind de susținerea politică a elitelor țării, ceea ce însemna că putea plăti tributul. Welcome to 15th century Eastern European politics. Now let's pause for a moment and imagine how sour this man, Dracula, would have been at this time in his life. His father got killed by his rival in Wallachia. At the same time, the Turks are not supporting him, so he wants them all dead. And to make matters even more complicated, in 1453 we've got the conquest of Constantinople at the arms of Mehmed II, which shifts completely the axis of power in the Balkans, in favor of the same Ottoman world that Dracula wants dead. Foarte bună descrierea evenimentelor politice. Pentru descrierea pribegiei lui Țepeș și a importantei cădere a Constantinopolului pentru alianța lui Hunyadi cu Țepeș, trebuie să dăm 2 puncte. Vlad III has an actual duel to death, not joking, against the previous Wallachian leader. Fals.
aceasta este doar o poveste modernă, cum că Țepeș s-ar fi luptat cu Vladislav al II-lea. Niciun izvor istoric contemporan nu o susține. Singurul martor este cronica țării care ne spune că Vladislav a murit, citez, ucis de sabie la Drăgșorul Vechi. Cine l-a ucis? Nu știm. Oștenii lui Vlad Țepeș? Vreun broier trădător? În niciun caz nu a fost ucis de Țepeș cu mâna lui ori în frânduiel. He is also not opposing Turkish forces that, for their offensive against the Hungarians, necessarily had to transit through Wallachia. Nu avem nicio dovadă clară că Țepeș a permis raiduri otomane în Transilvania. Dacă ar fi făcut-o, ar fi fost cam imposibil ca Matia Corvin să se fie aliat cu el. Domeniile culiazilor fiind chiar în sudul Transilvaniei, Matia nu l-ar fi iertat niciodată pentru distrugerea lor. Ce nu putem exclude însă este că unele trupe otomane să fi participat în raidurile lui Vlad Țepeș în Transilvania. Poate că tocmai la asta se referă acuzația că Țepeș se aliase cu dușmanii creștinilor. Aici avem Vlad III chooses a day and invites 200 nobles that he had ascertained were the same people that were disloyal to his father. With an excuse, they come to his court and he has them all arrested. Some he gets impaled right away. Yeah, we start with the impalement. Others he reduced to chains. And in 1459 he has these nobles that betrayed his dad to force labor in order to build his castle. Aici este vorba de unele erori și confuzii. Cronica țării menționată de Metatron nu relatează despre boieri, ci despre orășeni, care ar fi instigat uciderea lui Mircea, fratele mai mare al lui Vlad Țepeș. Potrivit cronicii, acești orășeni ar fi fost trași în țeapă, iar familiile lor forțate să construiască cetatea Poenari. Cum aceștia nu aveau statutul de boieri și se făceau vinovați pentru hiclenie, adică detrădarea Domnului, acesta avea toată legitimarea să procedeze așa cum a procedat. Țepeș nu a tras niciodată în țeapă vreun boier. Doar povestirile germane despre Dracula relatează asta, motivul fiind tocmai acela de a distruge legitimitatea voievodului. Nici o sursă de încredere însă nu susține că Țepeș ar fi ucis mulți boieri sau că i-ar fi executat altfel decât prin decapitare, care era pedeapsa capitală rezervată elitelor. Și un alt punct important, credeți că la o populație de vreo 350.000 de oameni cât avea Valahia lui Vlad Țepeș existau 200 de boieri? Aici, din păcate, Metatron pică victimă ficțiunilor pseudo-istorice. This is in fact where the nickname The Impaler originates from. Corect. În cronica țării scrie, pentru aceea i-au scos numele Țeapeluș. It is, however, worth emphasizing that some elements relating to Vlad's III cruelty come from chronicles written by his opponents and detractors, leaving a veil of doubt on their authenticity. We shouldn't just believe anything. Absolut corect. Țepeș nu a fost un exemplu de moralitate domnească în prezența care v-ați fi simțit, poate la fel de relaxați ca în prezența unui lider de cartel mexican. O bună parte din legendă este bazată pe faptul că și-a făcut mulți și puternici dușmani care peste 30 de ani au încercat să-l ucidă. La aceasta se adaugă faptul că publicul politic a crescut în acei ani și că existau noi mijloace de comunicare, precum tipografia. Țepeș a livrat pentru timpul său ceva de care toată lumea era interesată: imaginea tiranului și a răului absolut. It is evident that he was planning to tie himself more closely to the Christian West. Nu știm exact care au fost planurile politice ale lui Țepeș. Ce redă Metatron aici este vechiul narativ din istoriografia națională românească, care a pretins că Țepeș ar fi avut de la bun început un master plan care să se bată cu otomanii. Chiar credeți că planul lui era să se alieze cu catolicii, care evident erau inferiori otomanilor, marea putere expansionistă din acea perioadă? S-a întors împotriva lor abia când aceștia au pus în pericol domnia și viața, ceea ce o făcuseră înainte vecinii și compatrioții lui creștini. Fiindcă aceasta este însă un aspect foarte dezbătut, rămâne
Matthias Corvinus, king of Hungary, and the sons of Hunyadi, whose cousin he married. Niciun izvor nu ne zice numele primei soții a lui Vlad Țepeș. Nu știm cine a început să susțină că o numea Ilona Szilágyi. Poate o confuzie cu Justina Szilágyi, a doua soție a lui Vlad și ea tot verișoară primară a lui Matia Corvin. And eventually Vlad III will indeed cross the Danube, but at the head of his troops, and launching a terrible offensive that devastated Bulgaria, then an Ottoman province, far and wide. Asta e o mare exagerare. Țepeș nu a devastat decât unele localități situate lângă sau în apropierea Marului Dunării. Mișcările armatei sale au fost analizate de mine și am reușit chiar să identific unele localități în plus pe lângă cele știute deja până acum. Rezultatele le găsiți în primul volum al Corpus Draculianum. Dacă vă doriți un episod special pe această temă, scrieți-ne în comentarii. Nu avem niciun indiciu că Vlad ar fi avansat mai mult de vreo 10-15 km în adâncul teritoriilor otomane. Mai mult, ar fi fost deosebit de dificil pentru logistica armatei sale. Despite the alliance relationship and the marital bond, Matthias Corvinus did not send any military aid to Vlad. Tocmai Nicolo Modrusa, menționat de Metatron, relatează că ar fi vorbit cu participanții la atacul de noapte întreprins de Țepeș împotriva taberei otomane. Să fi fost oare acești oșteni valahi la curtea Ungariei? Puțin probabil ca aceștia să fi fost liberi să vorbească cu vreun legat papal în timp ce voivodul lor era în arest. Mai probabil ar fi deci ca acești participanți să fi fost oșteni maghiari trimiși de rege ca forțe speciale pentru a-l ajuta pe Țepeș. Sau poate erau doar niște curteni care au vrut să-l impresioneze pe Modrusa, pretinzând că Matia Corvin chiar trimisese ajutor. Asta nu vom ști niciodată, drept pentru care found himself issuing a general levy mobilizing the entire population, including gypsy communities peripheral to the Wallachian world. Dublu fals. Mobilizarea generală este doar un mit din România comunistă. Nu există mobilizare generală a unei țări întregi înainte de războaiele mondiale din vremea noastră. Și doi, țiganii erau robi și rolul lor nu avea nimic de a face cu armata. Acest neadevăr este preluat din povestirile germane de propagandă care afirmă că Vlad ar fi trimis niște cete de țigani ca să-i atace pe otomani. Sources disagree on the size of the Wallachian army, but it is commonly believed that they could not count on more than 30,000 men. Absolut fals. Uimitor cum tocmai Metatron cade în această capcană, unde de fapt ar fi trebuit să exceleze, având în vedere mulțimea de clipuri din trecut care l-au făcut celebru tocmai cu aceste teme militare. Absolut imposibil ca Vlad Țepeș să fi mobilizat aproape 10% din întreaga populație a Valahiei, care, repet, era cam pe la 350.000 de bărbați, femei, copii, bătrâni, invalizi, scutiți, etc. Populația aptă nu era nici măcar 100.000. Și să mobilizezi o treime din populația aptă de luptă în Evul Mediu, oriunde în Europa, reprezintă povesti științifico-fantastice. Abia în primul război mondial, britanicii au ajuns la performanța să mobilizeze peste 11% din populația aptă de luptă. Atenție, nu din întreaga populație. Uitați-vă și în Rusia și Ucraina zilelor noastre. The Greek Laonikos reports the use of infiltrating bubonic plague patients into the Turks' camp. Niciunde Laonikos Karhopondiles nu relatează așa ceva. Acesta este un episod penibil din serialul turco-netflixian Rise of Empire Ottoman, în care Țepeș trimite la un moment dat în luptă zombi ciumați. Reacția noastră pe larg aici. The campaign in Wallachia, in any case, had proven exceedingly costly in terms of men and money for the Sultan, and he decided to withdraw with the bulk of his army, perhaps also intimidated by Vlad's ability and ferocity. După părerea noastră, aici este vorba de o percepție greșită. Sultanul nu s-a retras în panică, ci ordonat, atât cât îi permitea logistica vremii. Graba lui, care a creat contemporanilor creștini falsa impresie că fuge din Valahia, a fost motivată de dorința de a cuceri insula Lesbos, Mitilene. Această operațiune militară era deja planificată pentru anul 1462, înainte ca atacurile lui Țepeș să-l forțeze să intervină în Valahia și să piardă acolo timp prețios. Trebuia să ajungă pe Lesbos înainte ca furtunile de toamnă
care făceau imposibilă navigarea pe mare. Retragerea din Valahia și marșul forțat spre Lesbos au supra-solicitat trupele otomane, care nici nu apucaseră să jefuiască îndeajuns țara. Mulți cai au murit, iar mulți soldați ori erau nemulțumiți, ori erau istoviți, ori erau bolnavi. Țepeș a luptat într-un mod deosebit de competent și viteaz, dar sigur nu i-a bătut pe otomani și nici aceștia nu l-au învins pe el militar. Vlad a pierdut doar lupta politică, pierzându-și tronul. Chiar credeți că otomanii înfrânți ar fi fost în stare să-și impună omul pe tronul Valahiei? Radu, faithful to the Sultan, fought several pitched battles against his brother Vlad, but he was always defeated. Fals. Avem doar un singur raport destul de vag și confuz despre o posibilă bătălie între cei doi frați în luna octombrie. Faptul că Radu nu a pierdut această bătălie este dovedit de faptul că transilvanenii, dar și regele Matia Corvin l-au recunoscut ca voievod. Unde este logica să susții că Țepeș l-ar fi bătut de mai multe ori, dar totuși, miraculos, Radu ar fi rămas pe tron. Deci Vlad Țepeș a pierdut tronul din cauza prea multului succes militar și a prea multor adversari caftiți corespunzător? Realitatea se pare că a fost alta. Vlad s-a retras în nordul Valahiei, unde își avea susținători și teritorii care îi puteau hrăni oștenii. Dăduse probabil o bătălie indecisă sau reputase cel mult o victorie a la Pirus sau, și mai simplu, fusese înfrânt. Acolo a așteptat să vină iarna și ajutorul de la regele Ungariei, știind că trupele otomane se vor retrage atunci și Radu ar fi rămas expus militar. Due to Vlad's centralizing policy and cruelty, the Wallachian nobles defected one against the other, leaving him with increasingly meager forces, mostly made up of mercenaries. Aici e cam dificil. Cum definim centralizare în Evul Mediu? Centralizarea domniei este mai degrabă o interpretare modernă, contaminată de ideea de stat instituționalizat, care nu a existat în Valahia lui Vlad Țepeș. Mai corect ar fi să vorbim de o autoritate sporită și de o rețea de putere mai eficientă. Țepeș a adus în această rețea, spre exemplu, pe craiovești, care în secolul XVI aveau să devină cea mai influentă familie a țării. Alianța lui Țepeș a fost profitabilă până a ratat să țină pacea cu otomanii. Radu promitea însă protecție în fața atacurilor otomane și încă o dată, Țepeș nu a tras în țeapă niciun boier și prin urmare cruzimea lui închipuită de povestirile germane în realitate nu se putea constitui în argument pentru elite să-l părăsească. Totuși rămâne... Having fled to Hungary in desperate search of Matthias Corvinus' support, Vlad was instead captured and imprisoned, as the Hungarian monarch had no desire to directly enter into conflict with the Ottoman Empire. To justify his turnabouts in the eyes of Christianity, Corvinus fabricated false evidence against Vlad, which he circulated among the powers of the West. Letters attributed to Vlad himself, in which he declared himself, allegedly, ready to switch back to the Turkish side and abandon the Christian faith if the Sultan would restore him to Radu's throne. Of course, these were false. Este corect că Matia nu avea niciun chef să se bată cu otomanii, acțiune foarte periculoasă militar, iar de câștigat nu prea avea ce câștiga în Balcani. Aceste regiuni erau mai sărace decât cele central-europene, la care râvnea și concura cu vecinii săi. Celebra scrisoare de trădare ar putea fi un fals, însă nici asta nu este deloc sigur, așa cum v-am arătat aici. Formularul diplomatic al scrisorii trădează unele elemente autentice, tipice pentru Cancelaria Voievodală. Totuși, pentru buna contextualizare, mai dăm un punct lui Metatron. Vlad III remained a prisoner in Hungary for 14 years. O mică eroare. Țepeș a rămas 12 ani în arest, așa cum susțin sursele contemporane. Un arest la Visegrad, mai degrabă de lux, din care a fost eliberat poate chiar în anul 1464 din cauza războiului în Bosnia, primind apoi un domiciliu forțat în Pesta. Vlad reapare pe scena politică în 1475, după ce a fost botezat catolic în 1474. Mai multe
în acest episod. The first to promote the figure of Vlad III as that of a tyrannical and cruel monarch was precisely the man who had betrayed him, the King of Hungary, Matthias Corvinus. In 1463, Corvinus circulated at the court of Emperor Frederick III the pamphlet History of Voivod Dracula. Aici am zice, actorii politici din acea vreme nu erau atât de naivi ori needucați să creadă că o piesă de literatură de cancan precum povestirile despre Dracula ar fi fost adevărată. Aceste povestiri nu erau nici cum scrise într-un fel în care să le facă materiale de diplomație și nu exista nicio dovadă, ceea ce Metatron însă nici nu o susține, dar o implică, că povestirile ar fi fost tipărite în anul 1463. Până în anul 1488 au circulat exclusiv ca manuscrise. Este însă adevărat că pentru a-și legitima în Europa arestul unui erou anti-otoman, așa cum ajunsese Vlad să fie cunoscut, curtea lui Corvin l-a descris pe acesta ca trădător și tiran, fapt relatat de Nicolo Modrusa și de Papa Pius al II-lea. The tales sprouted from Corvinus' pamphlet and the theatrical piece in German, converged into and benefited from a tradition that was being created among the Saxons of Transylvania. Nu știm cine a fost autorul sau autorii povestilor germane. Argumentul tradițional că povestile tipărite au fost în limba germană și prin urmare sașii ar fi fost de vină nu este valabil. Cele mai vechi versiuni au fost scrise în latină, iar versiunile în germană nu prezintă nicio urmă a dialectului sasesc. Și dacă sașii l-ar fi scris ca o plângere despre Țepeș, atunci de ce apar în mai puțin de 30% din episoade? Povestirile prezintă un amestec de grupuri de victime. Se pare că aceste povestiri au fost mai degrabă un compendiu, adică o adunătură din diferite rapoarte scrise și orale. Mai multe nu știm, din cauza asta iarăși... This is the tradition that links the purge of the rebellious nobles to an Easter celebration, thus mixing the sacred with the profane, which depicts Vlad III feasting among the impaled bodies and even dipping bread in the blood dipping from the corpses, suggesting the element of vampirism. Aici, din păcate, suntem dezamăgiți. Nu există niciun izvor care ar relata ori măcar sugera că Țepeș ar fi mâncat sânge. Asta e o minciună popularizată de istoricul Raymond McNally, care a făcut mulți bani cu tot felul de ficționalizări despre Țepeș, sacrificându-se prestigiul de cercetător. Nu există niciun izvor medieval care să-l apropie pe Vlad Țepeș de vampirism. At the end of the day, similar to the condottieri of the time, the events relating to his war against the Turks finally trace the profile of an incredibly astute and capable military leader, a ferocious executioner of his enemies and their families. Excelentă contextualizare. De sfârșit. Nu putem impune morala noastră de secol 21 asupra situației politice a Balcanilor secolului 15. Că Țepeș a fost un conducător foarte capabil nu poate fi disputat. Aici, 2 puncte, Metatron. Metatron a contextualizat foarte competent situația politică din această perioadă, demonstrând încă o dată de excelează. Unde a dat însă cu bâta în baltă a fost politica internă a Valahiei și istoria recepției lui Vlad Țepeș. Aici poate fi scuzat, fiindcă nu prea există literatură științifică bună, cel puțin nu în engleză. Metatron și echipa sa de experți au căzut victimă literaturii dubioase ori comerciale despre Vlad Țepeș, așa cum este evident prin folosirea informațiilor din cărțile pseudo-științifice ale lui McNally și Florescu. Deși am prăjit și alții cercetători serioși și calificați în specializarea lor, care au considerat că Dracula ar fi fost o temă simplă și că evul mediu românesc nu ar fi complex, nu înseamnă că nu respectăm și nu apreciem munca lor. Să te lase sedus de narațiunea excepțională legată de adevăratul Dracula este totuși scuzabil. Acestea fiind spuse, vă recomandăm, desigur, să aruncați o privire pe canalul lui Metatron. Și el luptă ca și noi
pentru libertatea de exprimare și se opune categoric ideologizării istoriei. Dacă v-a plăcut acest episod și doriți să continuăm și cu alte reacții, urmați exemplul noului boier și scrieți-ne mai jos, în comentarii. De atâta vorbărie, m-a cam înhățat foamea, așa că mă grăbesc să asortez ceva pe măsură la vinul domnesc de pe domeniile Davidescu. Nu înainte însă de a vă mulțumi pentru fidelitate și a vă transmite vorba măriei sale Vlad de la sfârșitul scrisorilor sale slavone. Și Dumnezeu să vă veselească! Amin.